Bună ziua! Așadar, am descris principalii 4 piloni ai consolidării cuplului, ai succesului cuplului. Prin urmare, e foarte important să țineți cont de toți 4, nu doar de unul dintre ei, când stabiliți o relație, când vă implicați într-o relație și eventual să o opriți înainte de a ajunge prea avansată pentru a nu suferi în momentul în care o să apară problemele. Adică, e bine să fie toți 4 acolo, pentru că o platformă, un scaun, ce vreți dumneavoastră, nu poate să reziste doar cu un singur pilon, doar cu un singur picior. Se întâmplă să întâlniți persoane care sunt foarte bune pe unul dintre 4, dar foarte rele pe celelalte, 3. Și atunci nu e bine. De exemplu, sexualitatea, care am zis că e cel mai important pilon al consolidării cuplului. Păi dacă relația stă doar în sexualitate, cu siguranță nu va rezista. Pentru bărbat, pentru că bărbatul la un moment dat o să simtă nevoia pur instinctuală, până la urmă, dar și alimentată cultural, de a merge și la alte femei. Ceea ce e un lucru care deranjează femeile. Nu pe toate, dar pe majoritatea. La femei la fel. O femeie care e foarte focoasă și ea are o tendință din asta ninfomaniacă și am făcut un video anterior cu detalii despre ninfomanie, despre neajunsurile ei și de asemenea și ea va pleca la alții și nu e plăcut. Sau o femeie foarte frumoasă și adorată de mică, de anturaj, până la urmă va dezvolta o tendință din asta histrionică, care cumva sexualitatea ei se va muta pe zona asta de preludiu, adică de seducție și nu de consolidarea relației. Deci, practic, trăiești lângă o persoană de lemn în cuplu. Ea e foarte volubilă în afara cuplului, dar în cuplu e plată. Și am întâlnit o grămadă de situații și, evident, am și citit despre ele. Și cu bărbatul e la fel. La fel și el dezvoltă un comportament din ăsta volubil în exterior și nu o respectă suficient în cuplu sau nu o face să se simtă partea cuplului pe partenera sa. Și cu celelalte la fel, cu spiritualitatea sau cu atracția fizică. Dacă e doar atracție fizică, ea nu e suficient pentru stabilirea cuplului. Și uneori, într-adevăr, merită sacrificată, cum să zicem așa, viața personală și cuplul pentru experiențe din astea amoroase, multiple. În principiu poeții, artiști în general fac chestia asta, pentru că ei și produc după aceea din experiențele astea, produc povești, produc poezii, produc activitatea artistică ce îi ajută pe alții. Cumva s-ar justifica faptul că ei sunt așa nestatornici în dragoste și că durează foarte puțin cuplul la ei, pentru faptul că ajută alte cupluri să se consolideze. Cumva specia, să zicem așa, are de profitat din cauza asta, producând material din ăsta spiritual pentru consolidarea cuplului, ei ajută pe ceilalți. Însă să știți că cei care sunt foarte nestatornici în dragoste sunt și cei nefericiți. Chiar dacă se îndrăgostesc de multe ori, chiar dacă sunt și fericiți în același timp, ei sunt și foarte nefericiți în perioadele de după îndrăgostire și de asta în principiu pleacă din cuplu. Dacă aveți talent pentru așa ceva, evident și eu, având o formație la bază, având o construcție artistică, să zic așa, vă încurajez să faceți treaba asta, însă cu riscurile de rigoare, anume de a eșua în viața personală, în viața amoroasă sau a avea insule din asta de dragoste foarte puternice, cum a avut Eminescu, dar iată că nu a reușit să-și întemeieze o familie până la urmă, pentru că n-ar fi fost un bun tată, dar era dezordonat, făcea excese de tutun, de opium, în fine. Așa se întâmplă cu majoritatea artiștilor, dar nu toți sunt așa. Și eu sunt un caz care sparge regula. Și cunosc și alți oameni care sunt la fel. Și în istoria artei și în istoria literaturii au fost foarte mulți
artiști, scriitori care au avut o viață cumpătată și au reușit să facă lucruri bune și foarte bune în domeniul lor. Da, deci, ca să concluzionăm, încercați să luați câte puțin din fiecare și nu vă lăsați impresionați doar de un pilon. Pentru că dacă faceți, cum v-am spus, aveți șansa ca partenerul sau partenera cu care sunteți să stea lângă dumneavoastră și cuplul să dureze cât mai mult. O să fac la un moment dat în viitor un video și despre situația în care, într-adevăr, cuplul se termină. Că se termină la un moment dat, se termină și dragostea, se termină totul. În principiu știți și știm ce trebuie să facem în situația asta, dar ce facem cumva după, cum ne asumăm treaba asta. În viitor o să fac un video pe așa ceva. O zi faină!